Bună ziua, măi frumoși! Am ajuns la Cluj. Suntem exact în fața aeroportului. Amalia, tu ai mai fost la Cluj vreodată? Nu este prima dată pentru mine la Cluj și prima dată la Antold. Prima dată la Antold? Da, exact. Uite, Clujul, aeroportul. Pentru noi deja este al patrulea an la Antold, nu pot să cred. Dar anul trecut a fost mai special. De ce, Alex, a fost special anul trecut la Antold pentru tine? Pentru că am întâlnit-o pe Amalia. Da, trebuie să știți că noi vorbeam în perioada de Antold anul trecut și ironia sorții a vrut ca eu să-i spun lui Alex atunci că mi-aș fi dorit foarte mult să vin la Antold cu el și uite-ne aici, un an după suntem la Antold. Și ce să facem la Antold? Ce specific să facem? Păi, să dansăm, în primul rând, să ascultăm muzică bună. Te duc peste tot, Peste să tot? vezi și dansăm la main stage împreună. Exact, pentru că așa mi-ai promis anul trecut. Ți-am promis. Exact. Te pup. Și eu. Ce face Vali? Vali muncește. Hai să vedem. Muncește, tăticule, muncește. Pup toată lumea la Cluj, forță. Mă pup. Antold. Paul.